Mă, îți dai seama ce faci tu, mă dai afară de pe melodie. Zici că de-aia nu mai dorm eu la noapte. Dă-mă afară de pe melodie, de melodia ta sau eu, ești nebun la cap. Să vedem cum zloboz la tavă, ți se mai duce ție melodia fără mine. Sunteți nebun la cap. Și de-aia nu mai pot eu că mă sună pe mine tata sau unchi miu, tactul, să ne potolim. Tu nu știi că la mine nu e stop. Poate să-mi zică și tata și unchi miu și toată lumea să pun stop. Eu nu pun stop, că am ceva personal cu tine, dar cum eu nu mai pun botul la nimica. Bă, pula mea, vină mă să dea. Lasă-mă că nu e vorba de asta. Terminați-vă. Terminați-vă, bă, lasă-mă să rezolve între că sunt veri, terminați-vă. Lasă-mă, frate. Vezi ce discuții faci? Lasă-mă că ne descurcăm noi. Mie nu-mi pune stop nimeni aici, nebun. Poate să vorbească cât vrea ei. Unii suferă de șmecherie, dați mai morților. Caută să se umfle în fața fraierilor, sclavilor. Câteva vorbe sunt un căcat, nici o minciună nu te face mai băiat. Degeaba vorbe. Băi, vărule, băi, tu nu știi, mă, sunt eu vărul tău. Beleu, ai nebunit. Vezi că în primul rând te și dau afară după melodie să moară familia mea. De unde te dau afară după melodie, să vezi că eu fac ce vrea pula mea. Și în al doilea rând mă sună unchiul, ne facem de râs, mă sună tata. Mă, ce atât pe internet să ne dă locația? Hai, gata, mă, și voi dați Ho. Gata cu internetul. Nu? Stăm la două stații. Sună-mă!